Televizorul ne-a construit cultura. De la cenzură și 2 ore pe zi în care am avut totuși șansa de a vedea un 10 perfect, la imagini dure, cu lupta noastră pentru libertate. Televizorul a fost prietenul nostru cel mai bun. Aproape o adicție. Serios, e doar o cutie de lemn. E timpul să evoluăm și să ne bucurăm de spectacol într-un mod extraordinar. See Now. Experimentează viitorul TV-ului.